Larisa? Da. Furăm papuci ăștia? Uite, nu i-ai folosit. Îi luăm? Normal. Hă? Da, frate. Ia, bagă aici. Ce? Halatul ăsta? Hă? A, uite umerașe! Oh, nu pot să le iau. Ce mai luăm? Fii atentă ce am mai găsit. Shower cap. Cască de duș îți trebuie? Hai, lasă că vedem. Lasă să le luăm. Set bărbierit. Mamă, fii atent că ăsta e... Wow! Dă-te dracu! Ia! Fii atent! Set dentar. Ce s-a aici? Periuțe! Fii atentă, periuțe! Noi, le luăm! Pahare! Super, le luăm. Eu uite, un telefon în baie, Larisa. Ia. Îl luăm? E Panasonic. Hai, ia-l, bagă-l. Ia, fii atentă, încă un telefon Panasonic. Ia-l și pe ăsta, ia, bagă-l. Televizorul încape? A? Hai că încape, fii atentă. Ia-l că e Finlux. Finlux, da. Pahar. Tăviță vrei de pahare? Ia-o, lasă că vedem. Ce putem să mai luăm? Măsuța asta crezi că e greu de demontat? Te are niște șuruburi. Hă? Pernele ți-au plăcut? Hă? Da. Le băgăm? Da. Ia. Noptiera, nu lasă. Gata. Hai să... Cum închidem acum? Hă?